Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. În acest videoclip mă voi juca Minecraft. Sunt aici alături de verișorul meu Robert. Salut! Este bun. Și voi crea o mapă nouă de... ce spuneți? Survival sau creativ? Mai bine Survival, da. No. Survival. Scuzați sunetele de pe fundal dacă în caz se mai aude ceva. Se aude ceva. Și, da, înainte să începem, nu uitați să dați un like, share și subscribe, să vadă și toți prietenii voștri, să vă abonați la canal. Dacă facem 10 abonați, o să fac un videoclip cu Minecraft timp de o oră. Deci, vă spun de acum așa. Să se încarce asta, cum zice, mapa. Bun, hai că ne-a dat și pe noi într-o mapă de... Da, scuzați sunetele de pe fundal. Bun, deci... Bun, hai că ne-a dat pe noi și pe noi în ceva bombă. Haideți să săpăm aici, pentru că o să ne facem o casă în pământ prima dată. Așa cum se face. Stați așa să nu cad. Și Robert se joacă Minecraft. Puteți să vă abonați la canalul lui THE_Robert. Robi. Nu Robert? Să se aboneze la canalul tău THE_Robi. Da, frate, da. Cu Y. Robi cu Y. Bun, deci acum săpăm în jos ca să pot face o scară pentru noaptea, să nu mă mănânce zombalăii. Mai scuzați sunetele de pe fundal, dacă se mai aude ceva. Ok, am revenit. Duceți-vă mai departe, vă rog. Bun. O să... Am găsit aici piatră. O să pun mai greu, dar... Săpăm. Și vreau să-mi fac un... cum îi zice la ăla... Stați așa un pic. Da, m-a ajutat acum. De fapt, acum nu pot să fac mai nimic pentru că nu am lucrurile necesare, dar o să sap aici și cred că este de ajuns. O să mă duc mai adânc. Mi-a dat pe o mapă cam grea, să spun așa. Nu că e o mapă mai ușoară sau așa, dar putea să fie mai mult teren. Să fie, de exemplu, nu știu, copaci, să adun lemn pentru chestiile pe care o să le fac. Stați așa să sap un pic aici. Așa, gata. O să urc acolo în vârf, să sperăm că nu uit unde am săpat. Scuzați sunetele de pe fundal. Dar am ce să fac. Wow! Câte flori sunt aici! Wow! Avem și flori aici, o să o omorâm pentru că ne trebuie mâncare. Mâncare. Sperăm că... Așa. Să sperăm că nu cade ca să mergem după ea. Să sperăm acum. Nu știu sigur. Haide, mă. Gata, avem mâncare. Avem destul de multă mâncare. Și avem aici o oiță mică. Da, dar e prea mică, nu știu dacă pot să fac ceva cu ea. Wow, mai bine nu mai omor lăsat. Da, așa că e mai bine. Aici e terenul mai drept. Deci aici o să sap.
Niște gaură. Bă, dar Da. nu mai mare n-a găsit. Aici o să... Ce? Aici o să sap. Să sperăm că nu dau de piatră, pentru că piatra se sapă greu. Fără, din ăla, fără, cum îi zici, fără târnăcop sau nu știu ce e ăla. Mai avem pături. Da, e bine. Cum e bine? E nebine, Vio. Nu mai avem pături. Nimic. Da, am dat de piatră și speram să nu dau. Speram să nu dau pentru că n-am din ăla special pentru piatră. Dar ne descurcăm și așa. Până la urmă suntem la început. Da, mai departe nu pot să sap pentru că ne trebuie din ăla special. Avem aici câteva cuburi de pământ, deci putem să facem o mini casă. Bine, nu pot să numesc casă. Nu știu cum să-i spun. Bun, deci am revenit. Mă scuzați dacă opresc de mai multe ori, dar da. Trebuie să fac ceva. Cam atât ne ajunge. Să sperăm. Să sperăm. Nu, deci. Bun. Mai vorbim până aia. Că mai stăm un pic pe mere. Merg să iau pământ ca să pun și al doilea nivel. Nu cred că e de ajuns. Ciun, hai. Ce-și bagați direct? Bun, am revenit. Scuzați-mă dacă o să mă opresc de mai multe ori. Dar trebuie. Chiar trebuie. Avem 21 și nu știu câte cuburi avem. Nu știu câte cuburi avem aici. Dar sper să îmi ajungă ca să fac măcar al doilea nivel. Mama are o căpușă aici foarte mare și nu știu să o scot. Fuge. Păi, o doare, nu știu. Tine. Nu știu de ce nu stă. Aici foarte mare, așa de mare. Și nu știu să o scot. Vreau să o scot și... Ce să scoți, mă? Căpușă. Bun, să știți că o să fac casa și o să pun al doilea nivel de la casă și o să închei acest episod. Pentru că o să continuăm, nu mai avem pământ, deci da, merg repede să mai iau câteva bucăți de pământ ca să ne ajungă. Da, sper că ne ajunge. Sper. Sper. Sper să fie de ajuns. Deci două mai trebuiau. Deci două mai trebuiau. Da, și cam atât a fost cu videoclipul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, share și subscribe. În episodul viitor o să fac aici casa mai mare. Stați așa. O să fac aici casa mai mare și o să fac mai multe lucruri, lopată și nu știu ce mai e pe acolo. Cam atât a fost cu videoclipul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, share și subscribe. Noi ne revedem în videoclipul următor. Pa!